Ha! Am ajuns la casă. La casa lui My Little Pony Collection. Și eu astăzi o să-i distrug slime-ul. Ha! O să pun 8 biberoane în slime-ul portocaleu. Ha! Haideți să facem asta. Că ea e la școală acum. Ha? Haideți să-i are cumva ceva? Nu. Hai să-i punem toate biberoanele. Și când se va întoarce o să aibă o surpriză. Abia aștept să vadă și să se supere pe mine. Ok, să-l amestecăm ca să nu mai iasă biberoanele, ca să nu afle că l-a pus cineva înăuntru. Să nu se le vadă așa bine, dar tot se le vedă. Da, hai să le amestecăm foarte bine ca să nu se vadă așa. Ei! Ia aștept. Sunt singură? Nu sunt singură. Ba dacă mama ei așteaptă în mașină. Se face bun. Dar tot trebuie să mai îl facem ca să nu cadă. Da, așa trebuie să fac. Ha. Abia aștept. Și eu o să pun ca primul ăsta pe YouTube. Și nu o să știe asta. Și abia aștept. Întreb cum e pe YouTube. Și am păstrat două pentru LPA și ei sau My Little Pony. Upsi, a căzut, trebuie să facem mai bine. Stai așa. Foarte frumos. Aproape l-am stins eu. Ok, hai să-l punem și eu o să pun filmul ăsta pe YouTube. Și e camera lângă mine. Hei, abonați! Adică nu sunteți abonații mei, adică sunteți cei care se uită la My Little Pony Collection. Eu nu sunt My Little Pony Collection. Eu o să-i distrug inima ei. Că când o să vadă ceva înăuntru în slime. Mi-a căzut aripa. Merg la surioara mea cea bună. Sper că nu va veni. Sper că v-a plăcut filmul toată lumea. Și ne întâlnim la partea a doua când va veni de la școală My Little Pony Collection. Pa!